Capricorn, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine ce mesaj avem din partea oracolului energiilor pentru Capricorn și pentru cei care urmăresc acest mesaj. Ce mesaj avem aici pentru Capricorn? Ce avem aici pentru tine? The Thinking Woman. Întotdeauna, bine, este și într-adevăr aerul vorbește foarte mult despre minte, reprezintă mintea, reprezintă comunicarea, reprezintă gândurile și văd The Thinking Woman, această persoană care gândește foarte mult și care meditează, care are parte de cunoaștere, care are parte de o înțelegere deosebită pe care nu o au toți cei din jur. Și văd și o victorie aici, numărul 28, acesta este numărul 47 de asemenea. O victorie, cumva Capricornul alege ușa către spirit, către acele conexiuni pline de iubire și compasiune unul față de celălalt. Dar văd și walking away. O plecare de lângă. Eu așa văd aici, sper să nu interpretez eu greșit, însă văd o plecare de lângă acest The Thinking Man, bărbatul care gândește și care reprezintă perechea acestei femei. Și totuși, acest lucru ție îți aduce o victorie. E un moment din viața ta în care poate este mai bine pentru tine să fii cu tine însăți, pentru a-ți pune ordine în gândurile tale. De ce nu? The Thinking Woman. 7 de cupe văd aici. 7 de cupe este și o carte a confuziei. Da, posibil Capricornul să dorească să își pună ordine în gândurile sale și hai să vedem. Hai să vedem ce au să transmită cărțile de tarot. Avem spânzuratul. Poți să ai de a face cu un pești în mod specific sau acest spânzurat poate să vorbească despre o așteptare, despre un blocaj, despre o stare din aceasta statică de așteptare, o stare în care tu vei dobândi iluminarea necesară asupra lucrurilor. Văd la Capricorn anumite căutări de sine, căutări sufletești. Spânzuratul, 9 de bâte și împăratul, turnul. O anumită fundație. Ceva s-a dărâmat aici și asta pentru că ceva nu era fisurat. Acea fundație era fisurată și e necesar, cumva universul a intervenit aici pentru ca tu să observi acest lucru și nu doar pentru a observa, pentru a construi pe baze mai solide, cu mai multă atenție. Hai să vedem acum. 4 de bâte, poate fi vorba despre o casă, o familie, o căsnicie, roata norocului, puterea, 3 arcane, nu, sunt doar 2 arcane majore, dar sunt cărți destul de puternice aici. Judecata, diavolul în sentimentele sale, soarele, 3 arcane majore pentru această persoană, 8 de bâte, 3 de
bâte în provocare și viitorul posibil 5 de bâte. De bâte. Și în total avem 5 arcane majore din 9 cărți pe masă, cu acest spânzurat chiar 6 arcane majore din 10. Sunt energii foarte puternice din partea Universului, așa simt să spun, pentru Capricorn. 4 de bâte este o carte, așa cum am spus și anterior, este o carte a unei căsnicii, a unei familii, a unei case. Este o carte care aduce stabilitate. Pe acești 4 piloni noi putem să construim ceva trainic. Și la asta te gândești tu. 7 de cupe. Și turnul. Poate fi vorba despre un scorpion chiar. Și vezi tu, am avut turnul și aici la baza pachetului și vorbeam ușor despre faptul că ceva, un anume haos s-a petrecut în viața ta. O despărțire. Și asta pentru că nu aveai construit aici o fundație solidă. Și același lucru văd și în gândurile tale. De ce 7 de cupe, 4 de bâte? Mai vreau o carte aici. Turnul. Era la baza pachetului. Cred că a avut loc o despărțire aici. O distrugere, un haos. Cred că a avut loc o despărțire. Și îți e dor de celălaltă, îți e dor de cealaltă. De ce judecata? Judecata vorbește despre o energie de reconciliere, mai ales fiind aici într-o citire în dragoste pentru tine și văd și îndrăgostiții. Această persoană se gândește foarte serios la felul în care poate să aibă succes cu tine și la felul în care poate să existe aici o reconciliere. Îndrăgostiții mai poate reprezenta un gemeni, aici văd iarăși scorpion, capricorn, leu iarăși, semne fixe și anume leu, vărsător, taur, scorpion. Hai să vedem și foarte mult foc, foarte mult leu și foarte mult foc. De ce roata norocului în sentimentele tale? Ceva s-a schimbat aici. De ce roata norocului aici în sentimentele tale? Regina de bâte. Nu știu cât te reprezintă pe tine. Regina de bâte poate reprezenta un semn de foc și dacă ai foc pe harta natală, da, poți fi tu, însă regina de bâte mai poate reprezenta și energia aceea karmică. A treia energie care intervine în această legătură intensă și binecuvântată de divinitate. Și văd aici o dezamăgire. E ceva aici ce, în același timp, dacă tu ești această regină de bâte, în același timp tu cred că lupți pentru această conexiune și ți-o dorești în viața ta. Doar că această roată a norocului vine și cu o energie ușor instabilă, anumite schimbări pot să apară, pentru că roata norocului se tot învârte și nu ține neapărat de ceea ce... Adică noi trebuie să fim deschiși la ceea ce ne aduce Universul, pentru că acel lucru este spre binele nostru cel mai înalt. Și noi nu avem controlul atât de mult asupra ce se întâmplă în viața celor din jur, pentru că fiecare din noi avem liberul arbitru și fiecare este capabil să decidă. Avem controlul asupra vieții noastre, însă nu atât de mult. Când vine vorba despre relații, lucrurile sunt destul de volatile și energiile astfel.
Ce este cu acest diavol în sentimentele sale? Te poartă în suflet. 5 de bâte. Dar este și diavolul mai vine și cu o energie toxică. Ce este cu acest 5 de bâte, diavolul în sentimentele sale? De ce? De ce aceste cărți în sentimentele sale față de tine? 2 de spade. Da, există o tensiune aici în interiorul său. E ceva ce îl face să se simtă legat ca în lanțuri de această conexiune cu tine. În același timp să știi că nici nu ia decizia deși se gândește la această reconciliere. Parcă această persoană nu preia frâiele asupra și nu acționează într-un fel anume pentru a repara această conexiune. Poate de aceea a ieșit diavolul care vine cu energie toxică. Nu ia acea decizie de a acționa. Cam așa văd, pentru a repara aici. Puterea este în acțiunile tale și puterea vine să îți aducă aminte ție că tu ești suficient de puternică pentru a depăși acea energie toxică. Și e foarte interesant pentru că și eu am preluat această idee, dar am observat și în citirile mele că atunci când apare diavolul, pe undeva pe aproape trebuie să fie și puterea. Fie apare mai întâi puterea, după aceea diavolul sau invers. Și asta pentru că puterea ne amintește de faptul că noi suntem suficient de puternici pentru a depăși energia toxică. Pentru a înfrunta acea energie toxică a diavolului și pentru a o pune la pământ. Da, chiar așa. De ce puterea? Cartea Leului. De ce această carte, puterea, în acțiunile tale? Împărăteasa. Cred că ești tu. Și pajul de bâte. Și de ce împărăteasa? Împărăteasa este energia feminină. Împărăteasa nu acționează atât de mult. Asta nu înseamnă că nu este o energie care hrănește, care îngrijește, care oferă dragoste, dar e o energie mai pasivă care are nevoie să fie protejată. Și de ce împărăteasa și puterea? Și în același timp eu cred că moartea. Cred că vorbește aici despre o transformare a ta. Cred că ai fost de-a lungul timpului suficient de puternică pentru a depăși tot ceea ce înseamnă adicții, dependențe și ai ajuns în această postură a împărătesei. Și spun acest lucru pentru că văd și steaua la baza pachetului. Steaua este iarăși o energie aducătoare de speranță, este o energie care poate să vorbească despre popularitatea ta și faptul că oamenii încep să te recunoască ca fiind în această energie feminină divină. De ce soarele? Ce este cu acest soare în acțiunile tale? Nu, în acțiunile sale, scuze. Eram pierdută pentru moment. Și au venit aceste cărți sau nu, aceasta nu s-a întors, acest as de cupe. Soarele vine cu lumină și asul de cupe arată multă iubire. Soarele vine cu succes. Cred că în cele din urmă această persoană se va deschide. Chiar dacă
și pentru că vede această energie feminină în tine. Chiar dacă în sentimentele sale este o energie aici conflictuală, ce este cu acest as de cupe, soarele în acțiunile sale? Da, va dori să repar și uite, văd și această mișcare. Va dori să repare ceva anume aici cu tine. Și un nou început cu iubire, asta arată în acțiunile sale acest om. Optul de bâte este în surpriza din partea Universului și aduce comunicare. De ce acest opt de bâte? Puterea, așa cum am spus, avem de 2 ori puterea și este cartea leului. Poți să ai leu pe harta natală. Mai avem 2 cărți. Regele de monede și 2 de bâte. Posibil să existe comunicare și foarte mult pentru tine văd comunicare din partea ta. Cumva să te decizi să comunici, pentru că văd acest rege de monede care poate reprezenta un semn de pământ pe tine mai exact. Dar și, nu știu dacă dualitate, cât ești foarte nesigură de faptul că ar trebui să acționezi cu acest 2 de monede. Ce se va întâmpla aici în surpriza din partea Universului cu această comunicare? Pentru că eu văd comunicare aici cu optul de bâte. Ce se va întâmpla aici? Ce va aduce acest opt de bâte? Cavalerul de monede, vei găsi soluția. Și asul de spade. Și poate că vei intra în această energie a reginei de spade, o energie care este mult mai... nu este precum acea energie a reginei de cupe, foarte binevoitoare, foarte plină de compasiune, de empatie, de sensibilitate. Această regină de spade, dacă este nevoită să folosească spada, o va folosi și cam asta văd eu. Cred că transmiți ceea ce ai de transmis și într-un mod destul de tranșant. Și nu este o energie negândită. Nu văd acest lucru la tine. Văd că ai fost rănită în această dinamică cu această persoană, în această conexiune și văd ca o retaliere, așa, ca o repliere din partea ta și cred că, da, comunicarea aceasta e posibil să vină din partea ta. De ce acest 3 de bâte în provocare? Treiul de bâte vorbește despre așteptare. Este o carte a succesului, știm acest lucru, dar mai ales în ceea ce privește succesul acesta material, în ceea ce privește finanțele, în ceea ce privește cariera. Fiind aici într-o citire de dragoste și fiind în această postură a provocării, în această poziție a provocării, din această citire, cred că este vorba despre o așteptare. Cineva așteaptă și tot așteaptă. Și văd Marea Preoteasă, da, așteptare. 7 de și 4 de spade, 7 de monede și 4 de spade. O așteptare. Și asta reprezintă, să știi, provocarea. Cumva cred că Universul te îndeamnă să acționezi, să vezi, e de mine sau nu? E această conexiune pentru mine sau nu? De ce? Hai să văd. De ce acest 5 de bâte? De ce acest 5 de bâte în ceea ce urmează între tine și această persoană? 5-ul de bâte și asul de bâte. Și 6 de bâte. 5-ul de bâte aduce o ușoară tensiune, conflict, însă nu este ceva foarte serios. 5-ul de bâte poate să aducă competiție pentru acest nou început
Și amintește-ți că am văzut și 7 de cupe pe undeva pe aici, este aici. Nu am vorbit despre posibilitatea de a exista opțiuni, însă poate să aducă și așa ceva. Deci competiție pentru acest nou început cu pasiune. De ce urmează în viitorul vostru apropiat? 10 de spade. Da, e posibil să existe și o a treia energie și nu știu, pentru că de-abia acum am sesizat-o așa oarecum. E ceva aici ce... Cred că te inspiră să pui punct definitiv. Hai să vedem ce ar avea să îți transmită această persoană. Ce ar avea să îți transmită. Îmi e teamă, sunt speriat de respingere. Sunt speriat de respingere. Și mai dă-mi un mesaj aici. Nu pot să te las să pleci. Pasiunea reprezintă prea mult aici. Și am văzut asul de bâte aici și acest conflict, această tensiune cu 5-ul de bâte. Nu am cerut un sfat din partea universului, însă da, nu uita că ai parte și de o anumită victorie aici, o anumită reușită și cred că transformarea ta reprezintă reușita cea mai mare în această conexiune. Ok, cam atât pentru această citire, dragilor. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un comentariu. Eu vă mulțumesc, vă iubesc, vă apreciez și toate bune!